Hai băieți, hai pe tărasă! Come on.
foarte încrezătoare și bucuroasă după ce s-a rugat, fetița s-a băgat repede în pat, ascultând valurile mării ce se auzeau de departe. Marea albastră, ca și ochii pe care era sigură că îi va avea a doua zi dis de dimineață. Nici n-a răsărit soarele bine, că fetița a sărit din pat, a fugit repede spre oglindă, s-a cățărat pe scaun să se poată vedea mai bine și când s-a privit în oglindă, ce credeți voi? O pereche de ochi? Căprui. Căprui, la fel de căprui ca și până atunci. Nu să te terminăm la fix. Ce oare? Avem aceeași limbă, s-a spus, avem același limbă. Avem un teritoriu. Avem
Da, care? De două facultăți. Da, deci avem partea aceasta din țara noastră se numește tot Moldova, regiunea Moldovei și Republica Moldova, e adevărat. Avem același trecut. Astăzi am învățat, pentru că aici vorbim de armate, de soldate, de generali, de tot felul. Primul ordin de luptă, vi s-a zis? Nu. Primul ordin de luptă este Iosua 1 cu 9. Iosua 1 cu 9. Mai țineți minte, Roberta și de la cel cu semn. Ați cu semn în sol. Voi doi. Începeți odată. Toți și Iosua 1 cu 9. Oare nu ți-am dat eu porunca aceasta? Nu te vedești și învărbătează-te, nu te frământa și nu te îngrozi, pentru Dumnezeul tău este cu tine în tot ce vei face. Iosua 1 cu 9. Poate mai le cântăm mâine, însă astăzi cereți că merită premiile. Care crezi tu că ți s-a potrivit de mai bine? Care? Foarte. Și eu de bruță, Robert. Facem un pic așa. Acesta este un impostor! Nu tu, domnule, nu te figura, nu te figura. Acest cowboy, să vă spun cum s-a întâmplat! Nu mai, doamna, dacă mai arată riscul, stai pe aici. Ce mai arată pe mine? Ce are să fie tu pe mine, doamna? Să vă spun ce s-a întâmplat. Eu cu acest cowboy, cum îi zice cowboy și mai cum? Liniștiți-vă, pic mai tare așa, ca și fetele pe care le-am cucerit la viață. Atenție! Acest cowboy, Ionuț, doamne, stai în picioare! Doamne, mâinile jos, mâinile jos, că nu mai pot să țin! Nu mai pot să țin, mâinile jos! Doamne, nu așa, doamne, ce faci asta? Ce faci asta? Stai să-i facă, lasă mâinile jos, stăpâne! Gata, gata, așa, un zef frumos! Așa, doamnă, foarte bine. Doamna, asta a fost foarte bună. Spatele drept. Foarte bine. Și aici așa, și aici așa, doamna. Uite cum așteaptă când trec. Doamne, pe partea asta la altă. Asta e foarte bine. Aplauze, aplauze. Mâine. Să nu cumva să spune, dar hai pe acolo, doamna, să spune că nu mai am servici. O fi pe motor și... Bine ați venit, domnule! Bine! Găsit! Știți, noi aici avem niște copii care au fost în tabără și abia așteaptă să vedem ce vreți să ne spuneți numai un pic mai încet dacă vorbiți, că ne speriați aici. Spuneți-ne cum vă cheamă? Mă numesc General Romulus Gigantus! Aplauze! Nu are nevoie de microfon. Un domn triumfător e Iisus, noi îl urmăm unde ne duce, vrăjmașii nu se pot
Iștit poți rămâne